bune din trecut în prezent. Fii atent la ce spun, eram inocent. Accent n-am pus niciodată pe sacrificiu. Mi-a plăcut întotdeauna să iau punctul din oficiu. Deliciu personal, îl satisfac normal. Totul se repetă în România până la banal. Și dacă simți că poți să rezisti, să te miști, să persiști, asta e. Trec pe lângă tine lucruri care pe moment nu par avea valoare. Nu le iei în considerare ca atare. Vei vedea că altul va ajunge, frate, primul și va lua felia ta. Ai putea ca măcar până la final să adun câteva puncte, să le bagi în buzunar, știi? Șanse apar și dispar cât ai zice stop. Ieși și tu la vot în loc să stai pe loc. Ești martor la făcere istorie, toate trec pe lângă tine, tu le poți opri. Știi bine, sunt singurul, unicul, care încearcă să-ți arate că nu poți sta deoparte. Ești martor la făcere istorie, toate trec pe lângă tine, tu le poți opri. Știi bine, sunt singurul, unicul, care încearcă să-ți arate că nu poți sta deoparte. Ești martor la